Bună seara. Ce faceți? Ce să fac? Mă uit la antrenorul care se oferă peste tot, care vorbește despre fotbal. Șoșodică ăsta, cum îl cheamă, un băiat foarte reușit. Nu vă place de Șumudică? Nu, n-are cum să-ți placă de Șumudică, pentru că ce face în ultimul timp este o cerșeală de post de antrenor și dacă îi vezi CV-ul, te sperii. Nu a antrenat pe Ho Chi Minh sau pe Chiu Enlai, încolo l-a antrenat pe toată lumea. În fine. Dar este expert. Pentru că noi promovăm în România, de foarte mult timp, în toate domeniile, fel de fel de personaje sau fel de fel de persoane care, din păcate, nu sunt un exemplu pozitiv nici prin ceea ce spun sau ce știu și mai ales prin ceea ce fac. Dar sunt așa cum spune, ce din... au niște surle așa în care creează senzație, creează un anumit așa zis interes nefast, care sub nicio formă nu este o formă de educație, dacă vreți, de la comportament până la fotbal. Și el face parte din această categorie, pentru că ce face în ultimul timp să se zică că pe acolo 500.000 și așa mai departe și n-are niciun rezultat decât un campionat câștigat la Astra cu conducătorii și cu grătarele, dar nu până în capacitatea lui. Dar, repet, problema este că numai la noi în țară și parcă poate pe Bulgaria, cred că mai sunt prezentate ca purtători de mesaje, de așa zisă educație, niște personaje de mai mult, mai greu spus, persoane care, din păcate, sunt nefaste și nu aduc nimic bine educațional pentru domeniile respective. Dar sunt zgomotoase, creează senzație, rating, să ia banul la populație și așa mai departe. Dar, din păcate, educațional suntem la pământ. Bun, lăsându-l pe Șumudică puțin la o parte, cum vi s-au părut? Nu, l-am în față, iartă-mă, îmi cer scuze, am vorbit mult prea mult și îmi cer scuze. Cum...